Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Relația dintre Zlatirkoglu și Halil Ibrahim a fost întotdeauna înconjurată de o intensitate greu de ignorat. Încă de la început, urmăritorii lor au perceput o conexiune specială, dar și prea multe diferențe care păreau imposibil de reconciliat. Printre zâmbetele și gesturile de complicitate, au existat și tăceri care cântăreau ca niște pietre. Dragostea nu este întotdeauna suficientă atunci când intră în joc egourile și rănile emoționale. Și în cazul lui Zlatirkoglu și Halil Ibrahim, aceste rupturi au devenit un obstacol recurent. Zlatirkoglu, cu caracterul ei puternic și nevoia de independență, se ciocnea adesea cu modul în care Halil Ibrahim gestiona disputele. El avea tendința să rămână tăcut, refugiindu-se în mândria sa, în timp ce ea cerea răspunsuri imediate. Această diferență în comunicarea lor a creat un zid invizibil care creștea din ce în ce mai înalt. Nu era o lipsă de iubire, ci un exces de mândrie. Două inimi care încercau să se apropie, dar făceau mereu un pas înapoi. Micile certuri au început să escaladeze în conflicte greu de rezolvat. Ceea ce odinioară fusese rezolvat cu o îmbrățișare necesita acum zile de tăcere și distanță inutilă. Zlatirkoglu simțea că Halil Ibrahim nu asculta, în timp ce el credea că ea nu-i dădea spațiu. O contradicție constantă care îi ținea prinși într-un ciclu de neînțelegeri. Și fiecare nouă încercare de soluționare părea să deschidă o rană mai adâncă. Publicul, care urmărea fiecare detaliu al relației lor, a început să observe această tensiune. Chiar și în momentele fericite, existau priviri care păreau să spună o poveste de luptă internă. Presiunea presei nu făcea decât să înrăutățească lucrurile, deoarece tot ce se întâmpla între ei era analizat și discutat. Rezolvarea problemelor relaționale în privat este dificilă, dar a face acest lucru în lumina reflectoarelor poate deveni aproape imposibilă, iar Zlatirkoglu a experimentat acest lucru direct. Actrița a rămas întotdeauna neclintită în fața adversității, dar puterea ei personală avea limite. A recunoaște că nu putea rezolva totul cu Halil Ibrahim a fost o lovitură grea. În multe ocazii, a încercat să cedeze, să pună dragostea pe care o simțea pe primul loc, dar rănile vechi au reapărut. Trecutul interfera constant cu prezentul ei, iar în acel labirint de emoții, calea de ieșire părea din ce în ce mai îndepărtată. Halil Ibrahim, la rândul său, nu a putut găsi echilibrul necesar pentru a rămâne calm. Tăcerile lor, care fuseseră cândva o formă de protecție, au devenit arme care o răneau și mai tare pe Zlatirkoglu. Ea avea nevoie de cuvinte, avea nevoie de gesturi, iar el prefera distanța. Această contradicție a fost rădăcina celor mai mari conflicte ale lor. Și, deși au încercat să se adapteze unul la celălalt, greutatea diferențelor dintre ei a învins întotdeauna. Cel mai greu lucru pentru Zlatirkoglu a fost să accepte că dragostea nu înseamnă întotdeauna să poți rezolva totul. Multă vreme, ea a crezut că răbdarea și dăruirea vor fi suficiente pentru a depăși orice obstacol. Cu toate acestea, a învățat că unele răni necesită mai mult decât dragoste. Necesită înțelegere reciprocă și o dorință adevărată de schimbare. Și acea dorință, uneori, părea că nu va veni niciodată. Au existat multe încercări de împăcare, dar fiecare a lăsat un gust amar. Adepții, entuziasmați de fiecare gest de apropiere, au sfârșit prin a fi dezamăgiți când s-au îndepărtat din nou. Părea o poveste despre întâlniri și dezacorduri, unde soarta le-a jucat feste. Și, deși amândoi doreau să meargă mai departe, exista întotdeauna ceva care îi aducea înapoi de unde au plecat. Zlatirkoglu a ajuns la un punct în care se îndoia de propriile puteri. Nu era ușor să mențină o relație care îi cerea atât de mult emoțional.
Intensitatea sentimentelor ei pentru Halil Ibrahim a determinat-o să continue să încerce, dar tensiunea devenea din ce în ce mai evidentă. Bătălia dintre ceea ce își dorea și ceea ce putea susține a început să o consume. Și în acest proces, și-a dat seama că poate avea nevoie de mai mult decât iubire, avea nevoie de pace. Halil Ibrahim și-a trăit și el propria luptă interioară. Știa că o iubește pe Zlatirkoglu, dar nu găsea o modalitate de a o exprima așa cum avea ea nevoie. Cuvintele lui nu păreau niciodată suficiente, gesturile lui erau mereu insuficiente. Frustrarea îl urmărea în fiecare ceartă și, încetul cu încetul, distanța a devenit mecanismul său de apărare. Această distanță, însă, era tocmai ceea ce o durea cel mai mult pe Zlatirkoglu. Timpul petrecut împreună era o reflectare a contrastelor. Momente de fericire absolută urmate de tăceri abisale. Amintiri frumoase coexistau cu cuvinte nerostite, creând un vârtej de emoții care îi trăgea neobosit. Această dualitate îi ținea împreună, dar îi și durea constant. Și, deși încercau să găsească echilibrul, balanța înclina întotdeauna spre conflict. Pentru cei mai romantici fani, era de neînțeles cum un cuplu cu asemenea chimie nu își putea depăși problemele. Însă cei care cunosc fragilitatea relațiilor au înțeles că pasiunea nu garantează întotdeauna stabilitatea. În cazul lui Zlatirkoglu și Halil Ibrahim, dragostea a fost intensă, dar și epuizantă. Și acea intensitate a ajuns să depășească dulceața. Zlatirkoglu a încercat de mai multe ori să lase în urmă amintirile dureroase, dar fiecare gest, fiecare cuvânt, i-a amintit din nou cât de greu era să meargă mai departe. Nu era vorba de lipsă de iertare, ci mai degrabă de răni care nu se vindecau niciodată complet. Inima conține binele, dar și răul, iar acest amestec era imposibil de ignorat. Cu Halil Ibrahim, fiecare zi era un montagne rus emoțional. Actrița a început să se concentreze pe creșterea personală ca o modalitate de a-și echilibra emoțiile. Dar chiar și în acest proces, cicatricile a ceea ce trăise cu Halil Ibrahim erau încă prezente. Rezolvarea problemelor cu el nu a fost doar o provocare, ci un test constant de rezistență emoțională. Și deși dragostea rămânea puternică, povara începea să se simtă prea grea. Halil Ibrahim, la rândul său, a început să dea semne că și el suferea în tăcere. Deși nu o exprima direct, privirea lui o trăda. Știa că pierde ceva valoros, dar nu știa cum să se agațe de asta fără să sufere din nou. Această neputință îl însoțea în fiecare încercare eșuată de apropiere, iar tăcerea lui devenea și mai dureroasă. Certurile au încetat să mai fie simple dezacorduri și au devenit ziduri care blocau orice viitor împreună. Oricât de multe ori au încercat să le dărâme, întotdeauna se ridicau din nou. Povestea lui Zlatirkoglu și a lui Halil Ibrahim a devenit un exemplu despre cum dragostea poate fi la fel de puternică pe cât este de fragilă. Și în acea fragilitate, problemele nu au găsit niciodată o soluție adevărată. Publicul, între timp, a continuat să aștepte un rezultat care părea să nu sosească niciodată. Fiecare postare, fiecare gest, a fost analizat pentru indicii de reconciliere. Însă realitatea era că lupta dintre ei era mai profundă decât ceea ce se arătase. Iar rezolvarea ei necesita mult mai mult decât simple cuvinte pe rețelele de socializare. Adevărul este că Zlatirkoglu s-a confruntat cu o provocare personală enormă, a învățat că nu toate problemele au o soluție, nici măcar în mijlocul iubirii. Cu Halil Ibrahim a împărtășit momente de neuitat, dar și încercări emoționale care i-au marcat calea. Povestea lor comună este dovada că iubirea poate fi un refugiu, dar și o furtună. Și în mijlocul acestor contradicții, a fost înregistrată una dintre cele mai intense etape din viața lor. Pascali